Vă salut, dragi dueliști, iată că ne aflăm acum la un duel cu două pachete din ultima saga. În sfârșit reușim și noi să-i luăm inițiativa în Awakening Saga și să jucăm cu două pachete de Soul, mai specific Magic Soul vs Wild Soul. Fie ca destinul să decidă victoria celui meritos sau înfrângerea celui care are un shuffle prost, direct, eu. Da. Hai să vedem, deci eu am dat la Zaran și dau primul. Încarc mana cu Butterfly Brandy, Electro Taiga și Envase. Rândul atac. Așa, hai să vedem, trag. Și aici să fie mai greu, stau mai mult de gândit că nu știu cum să le folosesc. Încarc mana cu... Soare și la cameră. Da, stai. Cu Crimson Camellie Spider. Și dau tura. Tu ai băgat cu tot cu side deck, nu? Nu ți-ai băgat... Nu am scos, nu am băgat cu tot cu side deck, nu e tot pachetul. Am mai scos din ele. Deci te-ai pus dat. I charge mana. With Puma Bellarita and I summon Lantern Cluster. I end my turn. Trag. Încarc mana cu Samba Totem. Și îți dau tura. Samba Totem mi se pare cel mai bun monstru trigger de natură din Retro GG. Ia uite băia câți am. Încarc mana cu Lantern Cluster and I summon Lantern Cluster. It is good. Big Town. Still nothing. Rândul matale. Hai să vedem. Doro. Roșu toți, băieți. Noroi. Încarc mana cu stai să încarc mana cu Berta Wandering Bodyguard. Da, nu trebuie să ai toți Revenge Chance în pachet. Și îl invoc pe Beetle Mogutan. Ok. Și îți dau tura. Dar de preferat trebuie să-i faci mana cu Mana Reapers. Ia fii atent aici. Tu ești bun, eu bătie, nu te pun la mana. Nu știu, dar n-ai. Nu încarc o mana. I summon Aqua Jack with Sympathy for Magic Soul. Costă cu unul mai puțin. Și Chain. Prima carte e Cute Whisper și intră pe teren că costă mai puțin. Lantern Cluster, Ike. Princess Cube SP. Princess Cube, de fapt. Cu putere de la 2000 jos și bagă la mana. Hai că ai scăpat de încărcatul de mana, uite pe ăsta. Mersi. Lantern Cluster, Ike. Asta? Da. Nimic? Da. Și e rândul tău. Trag. Da, nu mă feresc, eu te-a las cu bine. Gorgeous Giant la mana. Și îl invoc pe Mizo Dancing Lion Fairy. Când dată creatura data este distrusă, se duce la mana. Bun. Da. Deci ai planul să o sacrifici pe aia și să se ducă la mana. Da, și alt Outer Wild Soul. Ea nu e. Așa e. Dar totuși Dar o să sacrific pe ar unul trebui din să fie ei. Wild Soul. Așa. Și cu el ți-l distrug. Și-ți dau tură.
summon... Stai așa. I summon Cascade Guy. Ne pare rău, am uitat selfie stick-ul, l-am uitat acasă și nu putem să filmăm. Mamă, trebuia să încarc și mana. Încarcă mana. Oricum n-ai rămas în urmă cu mana pentru că te-am ajutat eu. Da. Bun, rândul tău. Stai așa. Să te atac? Nu te atac, tu ești. Hai să vedem, trag carte. Încar mana cu Omen Osborn. Serios, Omen Osborn? Omen Osborn. Omen Osborn was feeling like Spider-Man. Da, zici că e ca Osborn ăla. Asta? Nu. Și dau cu hiperspațial Fairy Hall. Top deck la mana. Așteptam eu. Te așteptai tu. Și îl pun pe teren pe Kankuro, Temporal Actor. Câte cărți ai în mână? 4. 4. Am destul. Bun. Ce urmează? Și atac cu Bintel Mountain. Scutul ăla. Îți dau tură. Încarc mana cu Aqua Jester Loop și îl bag pe Aqua Jester Loop. Nu mă uit la top deck, că știu ce e. Rândul tău. Nu pot să mă uit. Trag. Bă, dar trebuia să atac scutul. Încar mana cu Samba Totem. Poate îl bagă pe Super Terra Dragonia Nagi și mă se prinde. Dacă n-am pe mă trigger Aqua Surfer de preferat, să mor. Și dau cu Shrine of Rebirth. Îți iei 2 cărți de la cimitir și de pui la mana. Și mai ai 6 mana. 6 mana și cu 6 mana momentan nu am ce să fac, dar totuși Cum nu ai ce să faci? Ia uite-te mana ta. Auzi? închis mana, sunt 4, 7, da. Și dau cu mana Osborn, sau cred că ăla are mana Rebirth 7. și dau cu mana Rebirth și îl pun pe Gorgeous Giant pe teren. Acum invoci de mana. Așa. Nu știu, nu chestia asta a mea cu invocatul din mana. Să invoci ceva de 7000. Era bine dacă era de 7000. Așa, și atac cu Beetle Moutan, scutul ăla. Cascade Guy. Vezi că e nasol de scuturile tale. E așa. Bun. Așa. Și Kankuro double break. Bun. Și-ți dau tura. Mai am 3 cărți în mână. Ok. Sau mă rog, pe masă. Let's do it. Alea două scuturi nu o să supraviețuiască la babul ăsta care l-am aici. Da, să vedem ce aleg să fac. Ori bag pe ăsta, ori bag pe ăsta. Și știi ce vreau să fac? Eu vreau să fac ceva ce îmi place mie. Ia zic, cărți. May it be. I summon from Crystal Super Paladin Hand Evolution Crystal Axe. Ike, 2 scute. Și acum o dai Stai puțin, nu. Mă scuzi. Și acum o dai Apocalypse Day. Dacă e Samba Totem scutul ăla, eu mi-au bătaie ca un fraier. Stai aici, Crystal Axe. Scut. Princess Cube SP. Du-ți-l pe ăsta la mana. Poți să atace? Toți poți să ataci. Bun. Du-ți-l la mana. Aqua Jester Loop. Ike, scut. Samba Totem. Na. Crystal Axe. Kill Kankuro. Oh. Cât Whisper, tot o vedem. Ce bulangiu ai fost la faza asta.
Voi crede-mă că puteai să mă bați cu 2 trigăre de alea pregătite acolo, mă bădeai? Nu e, bă. Dacă mi scoteai pe ăsta și aveai și sambatote, nu mai puteam să mai pregăti. Asta era mână. Asta, uite ăștia doi, deci ăștia... Dacă dădeam, eram salvat. În încheiere, În încheiere, cred că ar trebui să nu fiu, cum îi zice, să nu subestimez adversarul și să gândesc mai cu atenție. Mai bine băgam așa. Deci, oricum, începeam și eu să-mi umplu terenul, ceea ce pentru mine e o chestie mai rară. Doar la Quick ce mai făceam chestia asta. ești cu mana mai mult. Da, eu sunt cu mana.